Da. Asta se seamănă foarte bine cu Iron Man. Da. Că sunt ele roboți. Nu știu, Iron Man nu e robot. E o persoană cu... ca Spider-Man, este o persoană cu haine din asta. Da. Sper să n-am prin mare. Sper să ai. Am zice ușor. Păi da, este mai bine, pentru că dacă mor, n-are nimic pentru de revive. Da, sau... La persoană, dacă Sau mor, reboot. la persoană, dacă mor, ai murit. Da, de ce? Deci se arată acum de prima. Asta e că este când. Ia, dă-l tot. Asta e. Ca să... Nu că o să păznească așa. Ăla o să alunece și o să facă sunete și ne sperăm la noi. Uite, nu ești mai chiar pe ăsta. Uza e noapte. Uite-te și tu, uite. A, nu e chiar și tare. O să faci asta, chiar că mai bine. Andrei, Vezi că sparge-i ăla. Dar vezi că-s destul de bun ești de la Gold. Sparge-i ăla. Să cadă. Ce văd? Mă bag pe mine, nu știu când. Da. A, am primit încă 15.000 de XP. Hai să... Oh, m-am bucat. Stai că nu pot pentru că nu mă apare, merge foarte greu. Na, Eu merg la undeva și ne întâlnim. la anul. Uite cât de greu merge. 2000 de metri. Vin mai aproape de tine. Benzinărie. Iar s-a blocat. M-a dat din aer spalatorii ăstea. Ce? Departe. La 1000 de metri. Asta este o mașină. Ce scoți la arăta, nu? La ce? La ce sunt? Iar. Ca să fie mai bună când ajungi. Ți-am spus o să-l iei. Uite, am mașină. Nu mai am timp.
Dar ce să spun? Da, mea. Din aia. Da, da, nu vreau să te din aia. Nu vreau să te din aia. Azi o să la e probleme. Mai să te luăm. Da, o să te. Veni. Ok. Cum crezi că am să player? Nu e de-a mea. Nu, așa are pe cardul și fum. Ce meț a fost ăsta? De ce am campat? Vrei să dau reload ca aici să fie fan din ăștia? Reload sau din aia normal ce vrei? Da la normal pentru că Reload îmi place că nu mai sunt o grămadă cu shield. nu, mie merge greu și mi-a Nu, minus. pe reload îți merge mai bine. Nu vreau reload normal. Păi da, dar nu să mai e lag. Cât? Deloc. E, da, o să mai să blocheze. Păi da, dar o să meargă mult mai bine decât pe bateria. Și o să poți să te joci și tu, ca lumea. Că și eu mă joc pe telefon, nu mai reload, că pe bateria îmi dă... Ce mănâncă m-am dus? Că pe bateria normal îmi dă numai 3. Am zis și am și dulce. Nimic. Sigur? Am pus niște gunoaie. Ia de acolo, mama, cu ciocolată. Ciocolată din Măcar așa să merge eu cu bine. Pe mine nu mai mă scoate ăla. Nu. Nu, cum vă culcați? Ce culcăm hate cu mine? Șucam vrei? Până când e becul, nu? Și după aia nu te mai cușcăm. Te cușcăm becul să mai las. Da? De ce ai făcut? Mă, te culci cu mine? Bă, da. Mereu faci așa, ești că te culci cu mine și nu te culci. În 2 minute o să închidem filmarea. Nu poți să pasezi mai mult de 10 minute. Știu, fac Nu, eu cred că... Ce știu? Cred că setările mai mici, ce le ai așa mari? Nu știu. Nu știu setările. Nu sunt bune. Nu știu ce are. Pe tine te-a băgat prima. Ai văzut? Te-a băgat prima. La conecting. Am băgat? Dar nu mai durează mult până te bag mai repede. Poți să-și o gură? Sau o gură? Da. Că e bolos. Na, nu stărea pe aici gură și după aia treci. De la arena. Da, mă. Ia. Vreau să înțeleg eu. Hai mă, așa te-am zis. Na, Cred că te la fornă și trebuie să reintri, că am văzut că și nu. știu. Hai că ies și o și reintri. Da, hai că ești limeți. Nu, e ridicat de fornă. Da. Am văzut că și în laga și în laga lui foarte sigur. Dar șterge toate alea.